Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Vărsător. Încep ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice și apoi vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Luna octombrie este o lună specială, este o lună de inițiere. În acest sens ne susține Mercur, care își începe tranzitul prin Scorpion, iar pentru voi activează casa profesiei și a carierei. Casa a 10 are legătură cu autoritățile, cu autoritatea. Mercur reprezintă logica, gândirea, intelectul, iar Scorpionul semnul care transformă și regenerează. Pentru voi acest tranzit va merge punct ochit, punct lovit. Identifică acele lucruri din carieră, din profesie, care nu funcționează pentru a vă ajuta pe voi să vă eliberați de tipare toxice, de obiceiuri nesănătoase sau pentru a putea aduce o îmbunătățire în această sferă a carierei. Fie descoperiți niște lucruri care vă ajută acum în niște demersuri legate de autorități, fie vă asumați o responsabilitate pe parcursul acestei luni sau începând cu această lună, în ceea ce privește cariera, profesia, fie aveți la îndemână o putere magnetică să faceți anumite lucruri pe care anterior nu le puteați face. Mercur în Scorpion merge direct la țintă, identifică ce nu funcționează pentru a putea transforma. O lună de alchimie, o lună în care zona carierei și a profesiei se poate îmbunătăți. Avem și o lună plină în Berbec, care activează casa comunicării, casa a treia, cea care ne oferă indicii și despre drumurile pe care le parcurgem pe distanțe scurte, tranzacțiile comerciale, studiile, cursurile care durează puțin, comunitatea, familia extinsă. O lună plină aduce o încheiere sau nevoia de a corecta ceva, în timp ce Berbecul este semnul identității, a fi, începutul. În acest sens, vă doriți poate unii dintre voi să faceți niște cursuri noi, fie pentru o nouă carieră, pentru reconversie profesională, fie niște cursuri care să vă ajute în carieră acolo unde considerați voi pe parcursul acestei luni că este loc să vă îmbunătățiți aptitudinile, să faceți ceva în plus pentru a avea parte de o poziție mai bună la locul de muncă. De asemenea, poate fi vorba despre ceva ce implică familia extinsă, un armistițiu, o aplanare de conflict sau să vă mutați din cartier, ceva în legătură cu vecinii. Toate aceste lucruri pot apărea pentru voi începând cu luna octombrie. Venus își începe și ea tranzitul prin Balanță și activează de această dată casa a noua a studiilor, dar aprofundate, a studiilor universitare sau a studiilor foarte nișate. Pe casa a noua găsim planul internațional, tot ceea ce implică zona politică, tot ceea ce are legătură cu credința, cu sistemul nostru de valori, străinătatea. Venus este zeița iubirii, ea ne aduce în viață frumosul, ne vorbește despre bani și relații, iar Balanța semnul pe care îl guvernează, semnul diplomației și al relațiilor. Poate fi în acest sens, iată, pe parcursul acestei luni, nevoia de a vă reloca în altă țară pentru că aveți acolo o relație pe care nu mai doriți să o țineți la distanță. Este doar un mic aspect. Pe de altă parte, poate fi vorba despre ceva ce implică mentoratul sau a fi un profesor. În casa a noua, studentul devine profesor. Se liniștește ceva în zona academică, în zona universitară. Puteți publica niște lucruri care au aspecte legale, cărți, studii juridice. Sau poate fi vorba despre faptul că vă găsiți armonia. Se întâmplă ceva bun, vă reglați cumva la nivel de sistem nervos, este o lună mai relaxată, o lună în care aveți mai mare încredere în viață. Pluto își reia mersul direct în Vărsător la voi pe casa întâi. Această casă are legătură cu identitatea, cu modul în care percepeți viața, cu modul în care vă percepe voi ceilalți, aspectul fizic, corpul fizic. Pluto este guvernatorul Scorpionului, iar el transformă tot ceea ce atinge. Iar voi, ca arhetip, sunteți arhetipul egalității, al fraternității, al maselor mari de oameni. Pluton în Vărsător acum nivelează, stabilește un fel de ordine. Pentru voi poate fi o energie extraordinar de magnetică, să fiți foarte, foarte puternici, să ieșiți în lumină, să fiți vizibili, să fiți văzuți, mai ales pentru că l-ați avut în ultimii 20 de ani pe casa a 12 în Capricorn, unde parcă lucrurile nu au fost clare sau nu v-a fost vouă clar ce vreți să faceți cu viața voastră.
Pluto, învărsător pentru următorii 19 ani de acum înainte, vă ajută să influențați masele. Atenție, pentru că este o energie foarte puternică, dar care atrage după sine și consecințe. Bine faceți, bine primiți. Și din nou ne îndreptăm atenția către casa a noua a credințelor și a studiilor aprofundate, pentru că avem o lună nouă în balanță. Ori începe un an nou școlar și voi sunteți profesori la catedră, ori începe ceva, o etapă nouă în care aveți foarte mare încredere. Luna nouă aduce noi începuturi, iar balanța, așa cum am menționat deja, este semnul diplomației, al relațiilor. Poate fi o relație la distanță, poate fi încrederea într-o relație pe care o formați acum, poate fi armonie în cuplu sau pot fi chestiuni legale, juridice, administrative, pe care în sfârșit le puteți rezolva. Neptun, care este deja în retrogradare, intră din nou în Pești pentru ultima dată, pentru o lungă perioadă de acum înainte, activează casa a doua, casa banilor și a stimei de sine. Tot aici, în casa a doua, vedem cum punem noi preț pe lucruri și ce apreciem. Neptun este arhetipul spiritualității, al oceanelor, dar este și arhetipul care ne aduce în viață iluzia, mirajul. Peștii sunt arhetipul jertfei, arhetipul empatiei, arhetipul sacrificiului. Când avem de-a face cu arhetipul peștilor, ne amestecăm. Neptun guvernează peștii și acum, încă o dată în retrogradare, ne aduce în prim plan. În primul rând, cum cheltuim și pe ce cheltuim, pentru că s-ar putea să fie o nevoie de a deveni mai calculați, să economisim. Neptun în pești înseamnă mână largă, cheltui pe absolut orice, fără să am simțul banului, fără să înțeleg strategia financiară sau fără să am educație financiară. Și vă ajută acum să vă educați financiar, să vă faceți ordine în buget, să învățați care vă este valoarea. Poate să faceți niște cursuri pentru a aplica la un nou loc de muncă, pentru a avea un nou loc de muncă, pentru a schimba actualul loc de muncă cu altul, dar să fiți mai bine plătiți, să vă știți valoarea, să înțelegeți cine sunteți și cât de valoroși sunteți. Soarele apoi intră în Scorpion și el pe casa profesiei va aduce și mai multă putere. Aici în Scorpion deja este Marte, este Mercur, acum avem și Soarele și tot ceea ce are legătură cu imaginea publică, tot ceea ce are legătură cu autoritățile și cu autoritatea poate fi remediat și curățat. Pentru că asta face Scorpionul, curăță, transformă, o ia de la capăt, mai puternic, mai vioi, mai coerent. În cazul în care anterior ați avut provocări, fie cu managerul, managera, fie la locul de muncă, fie în profesia voastră, ceva s-a întâmplat, ceva care nu v-a plăcut sau v-a displăcut total, spre exemplu, acum se poate curăța, se poate șterge acea pată de pe CV, acea pată care pe voi va deranja personal. Este și o oportunitate să faceți mult mai multe lucruri, foarte multă forță, foarte multă vitalitate, să vă duceți planurile la bun sfârșit, dar poate fi, să știți, pentru unii dintre voi și reînvierea, resuscitarea unei relații. Și nu în ultimul rând, Mercur își începe tranzitul prin Săgetător în această lună, activează casa viitorului, casa a 11-a, tot aici regăsim și anturajul, grupul de prieteni, iar pentru unii dintre voi va fi schimbarea anturajului. Practic, identificarea tuturor lucrurilor care nu funcționează pentru voi în această viață pentru a vă reconfigura traseul. Mercur în Săgetător vă oferă posibilitatea să vedeți foarte clar în viitor, către ce vreți să vă îndreptați. Săgetătorul este arhetipul strategiei, al perspectivei foarte ample și Mercur este cel care ne vorbește despre logică. Va fi practic foarte logic pentru voi în această lună să vedeți cu minte limpede ce planuri de viitor vă puteți face în urma experienței voastre de viață, desigur. Să vedem mai departe ce ne spune și oracolul. Un curcubeu, casa a noua și arhetipul racului. Jupiter, pentru că el guvernează de drept casa a noua, vă va ajuta să vă simțiți în siguranță la nivel emoțional, iar pe casa a noua vom avea luna nouă din balanță și o avem pe Venus în balanță. Poate fi o nouă relație de iubire sau poate fi o relocare în străinătate sau poate fi ceva oficial, legalizați ceva la nivel de instanță de judecată sau ceva ce implică aspecte juridice care se clarifică în această lună. Poate fi inclusiv semnarea unui nou contract de muncă.
o dorință îndeplinită, satisfacție personală, liniște sufletească, în urma unei perioade în care poate ați fost foarte răbdători. Noroc! Noroc veți avea pe parcursul acestei luni și puterea să ancorați o energie, o frecvență a prosperității. Din nou curcubeul extraordinar de frumos, da, aveți putere magnetică, lumea vă stă la picioare, aveți puterea să influențați masele. Poate unii dintre voi sunteți profesori, sub o formă sau alta, și aveți această abilitate, capacitate de a da mai departe, de a preda și altor oameni informațiile pe care le dețineți. În altă ordine de idei, este o lună în care vi se confirmă foarte multe lucruri sau este o lună a începuturilor, în care încep lucrurile să meargă în direcția potrivită pentru voi. Iar aici avem inelele, parteneriatul, discuții despre parteneriate de viață în relațiile de iubire, dar și discuții despre parteneriate contractuale. Avem parteneriat și casa banilor, casa stimei de sine. Acolo unde lucrurile nu au fost clare, acolo unde anterior a existat confuzie, unde lucrurile nu au fost absolut deloc clare, acum se poate face lumină. O conexiune foarte puternică, o confirmare că puteți întâlni pe cineva dacă sunteți singuri sau o confirmare că vă puteți găsi un loc de muncă, că lucrurile se pot aranja, că în urma unui efort depus obțineți și un rezultat pe măsură, un rezultat bun. Să vedem ce ne spune și tarotul. Trei de cupe, cavalerul de spade, eremitul, 6 de spade și regina de monede. Aveți ultimul cuvânt de spus. Exact așa va fi această lună pentru voi. Orice s-ar întâmpla, prin orice situație veți trece sau ați putea trece, veți avea puterea să decideți și să hotărâți ce este bine pentru voi și ce nu. Aveți ultimul cuvânt de spus. Pe zona de relații, în acest moment se clarifică niște lucruri. Ar fi indicat să lăsați în pace ceva vechi, să vă detașați emoțional, mental, fizic de o situație care anterior v-a copleșit, tocmai pentru că această situație fie v-a știrbit autoritatea, fie v-ați micșorat voi, fără să vă mai știți valoarea, fără să mai știți cine sunteți, ce vreți de la viață, fie este vorba despre posibilitatea de a vă detașa de o situație complicată, de o situație care a degenerat, a scăpat de sub control, pentru că aveți puterea să vă echilibrați, să vă ancorați în realitate și să remediați lucrurile. Aveți această putere, aveți această doză de realism pe care o puteți folosi începând cu luna octombrie pentru ca viața voastră să fie mai frumoasă. Poate fi și o persoană care vă scrie, vă caută după o perioadă de tăcere pentru a aplana un conflict, pentru a lămuri o situație. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre o perioadă în care vă simțiți mai bine în relațiile pe care deja le aveți, lucrurile se liniștesc, atât la nivel financiar cât și emoțional. Este o perioadă de tranziție prin care voi începeți să vă reveniți. În ceea ce privește locul de muncă, este o bucurie. Începând cu această lună, după o perioadă în care poate ați fost nevoiți să vă retrageți din activitate sau după o perioadă în care lucrurile nu au mers conform așteptărilor voastre, totul începe să se așeze mai bine, lucrurile se liniștesc și aveți această putere de a transforma ceea ce se spunea despre voi sau viziunea altor oameni despre voi. Dintr-o dată veți fi mai apreciați, dintr-o dată parcă aveți și voi mai multă încredere și în voi înși vă, dar și în ceilalți oameni, sau aveți puterea să argumentați, aveți puterea avocatului, puterea să remediați, să curățați acele lucruri care v-au defavorizat. Poate fi un interviu, un loc de muncă unde sunteți selectați, aveți o nouă misiune, începe ceva nou, ori un nou departament, ori un proiect nou care vă încântă foarte mult pentru că vă stimulează intelectual. Poate fi și o creștere financiară sau cel puțin pentru o perioadă lucrurile se stabilizează, nu mai există scurgeri de bani.
ar putea să nu mai existe, desigur, este doar un potențial pe care voi îl activați dacă sunteți atenți. Este o perioadă în care totul rămâne pe poziții, rămâne într-un echilibru. În cazul în care aveți ceva afecțiuni medicale, rămâneți în echilibru pentru că lucrurile se pot lămuri, se pot rezolva. Sunt ceva vizite aici la medic, în cazul în care nevoia o cere, însă veți vedea cu tratament din aproape în aproape, veți reuși să vă găsiți punctul de echilibru, să vă simțiți mai bine. Este și o terapie, un remediu care dă roade. Pentru unii dintre voi văd aici un tratament recurent sau ar trebui să fiți foarte atenți la stilul de viață. O lună bună pentru voi cu Pluton pe casa 1, aveți putere. Cavalerul de cupe. În zona relațiilor de iubire să știți că cineva trece de la vorbă la faptă. Puteți ieși în oraș, lucrurile se întâmplă mai frumos, mai armonios în casa voastră, în relația voastră. Dacă sunteți singuri, cineva poate lua o hotărâre să vă invite în oraș. Este o avansare, poate fi inclusiv o cerere în căsătorie sau să vă mutați împreună sau să vă logodiți. Inclusiv aceste lucruri se pot întâmpla. Pe zona locului de muncă, începeți să mergeți cu mai multă plăcere la locul de muncă sau ceva vă încântă, ceva simțiți că puteți face. Prindeți încredere, vă găsiți fie un loc de muncă mai bine plătit, fie vă găsiți liniștea la actualul loc de muncă. Poate fi și o promovare, să știți, un nou contract, un act adițional în acest sens, iar în legătură cu zona aceasta a autorităților, dacă trebuie să interacționați cu ele, se rezolvă ceva. 5 de monede. O perioadă în care, după ce te-ai simțit poate abandonat, izolat, după o perioadă în care ai simțit că nu faci altceva decât să pierzi, uite că începi să câștigi. Te poți simți mai bine medical vorbind. Pentru aceia dintre voi care ați avut o provocare, atenție pe zona aparatului respirator și la astm. A venit vremea să lăsați în urmă o durere. Toate aceste tranzite în acest moment ne ajută să ne eliberăm de ceva vechi și să facem un pas înainte către o nouă etapă din viața noastră. Cu acest 5 de cupe poate fi vorba despre o relație veche, despre o pierdere, despre un divorț. Lucrurile se liniștesc, se pot liniști, energia vă împinge către o nouă viață, vă împinge către ieși din durere, din programul pe care îl rulați, pentru a putea beneficia de noi oportunități, de noi relații. Regina de bâte. Să faceți un pas înainte de la soție la femeie independentă, să faceți un pas înainte de la mamă la femeie, să faceți un pas înainte de la o femeie de casă la o femeie puternică. Și spun femeie pentru că este un arhetip feminin, însă se aplică acest lucru și domnilor. Să faceți un pas înainte de la o rutină stabilită și monotonă la chef de viață, la bucurie, la încredere, la atracție, la voie bună. Pentru absolut toată lumea, mai ales pentru cei cu ascendentul în Vărsător, luna întreagă vă ajută să vă transformați la 180 de grade. Și 3 de bâte. O nouă etapă. 8 de bâte. Progres și o nouă etapă. Tot ceea ce aveți de făcut este să ieșiți din această stare, poate de depresie, poate de anxietate, pentru că pentru voi, în mod deosebit, vremuri bune se arată. Îl aveți și pe Pluton în Vărsător acum în afara limitelor. Totul este posibil. Pentru voi, în următorii 10 ani, absolut totul este posibil. Să țineți minte asta și să nu vă lăsați înfrânți de absolut nimic. O posibilă relocare. Dacă ați avut o relație la distanță, acum se poate discuta despre a vă muta împreună. Poate fi vorba despre ceva ce implică resursele împărțite cu ceilalți, un partaj, lucrurile se lămuresc și în acest sens poate fi vorba despre o creștere la nivel financiar a voastră sau a partenerului de viață. Productivitate. Uite, pe zona veniturilor pasive, pe zona datoriilor, pe zona creditelor.
reușiți ceva în acest sens, vă aliniați bugetul, vă faceți ordine în minte, în gânduri, la nivel financiar și comunicare. Casa a doua în pești, acolo unde Neptun în retrogradare mai intră o dată în pești, după 12 ani în care probabil că la nivel financiar lucrurile au fost sub confuzie sau un haos, în sfârșit aveți posibilitatea să acumulați, să strângeți bob cu bob și bani cu bani. O lună foarte bună pentru voi, mai luăm o carte. Uite, un mural, abilități artistice, contracte, noi contracte mai bune. Să fiți atenți când semnați un contract sau când spuneți ceva ce vă doriți, pentru că materializați pe loc, la o zi, 2, 3 distanță. Și să fii prioritatea ta numărul 1. A venit vremea să te ocupi de tine însuți sau însăți. Să vedem ce ne spun și talismanele. Avem aici turnul, vești neașteptate pe zona financiară, din zona locului de muncă, că ceva se remediază pentru totdeauna. La nivel financiar, uite, trebuie să învățați să nu mai cheltuiți, să nu mai risipiți banii fără logică, fără structură, fără direcție. Dacă aveți cheltuieli sau vreți să faceți niște lucruri, faceți-vă un plan de cheltuieli eșalonat. Pentru alții dintre voi a venit vremea să vă eliberați de o furie. Furia v-a ținut pe loc. Gata, se încheie ceva, un conflict. Trebuie să eliberați, să dați drumul ori unor oameni, ori unei foste relații, pentru a vă putea deschide acest nou potențial în această nouă epocă. Contracte noi semnate, ceva absolut fantastic, nici nu vă așteptați, o bucurie imensă. Un contract nou de muncă, poate fi un contract la starea civilă, foarte multă pasiune pentru unii dintre voi, poate fi vorba despre o intervenție din străinătate, vă ajută cineva din străinătate sau de altă naționalitate. Magicianul, cu Pluton pe casa 1, sunteți magician. Lucrurile se liniștesc, intră în armonie. Poate fi vorba despre o terapie pe care o faceți sau pe care o oferiți. Poate sunteți psihologi, terapeuți. Se pot încheia niște datorii. Puteți lămuri cu un avocat, cu un specialist, niște chestiuni importante în ceea ce privește partea financiară, acolo unde v-ați sacrificat, unde v-ați jertfit, unde ați plătit pentru alții. Și uite, o perioadă care vă ajută să începeți un nou drum, un nou proiect care devine mai ușor, unde veți avea și voi sprijin și voi parte de ajutor, pentru că voi îi ajutați de felul vostru pe toți. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună octombrie minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!